Hai, mergi. Nu ți-e frică, mă? Nu mai e frică. A? Nu mai e frică. Pe de ce nu vrei să te iau de mână, mă, tati? A? Nu mai ești bebeluș de 2 ani? Uite, aici am făcut-o pe mami să plângă. Ia. Nu acum, mergi înainte, pe puntea asta. Când o veni acasă, ia să o întrebi. Am adus-o pe maică, dar pe aici, să o plimb. Păi da, aici e apa Buzăului, care vine de la barajul Siriu. Ai înțeles? Ai auzit, mă? Aici. Asta se numește apa Buzăului, care curge din barajul Siriu. De unde curge de la noi se duce spre Buzău, așa. Da, spre Buzău se duce. Dar ce zici acum? Ce zic? Vorbesc și eu cu tine. Ai grijă să nu te scapi în găurile astea pe aici. Nu mă fac. Că nu vrei să te ții nici de mână. Păi, eu sunt de 1 an. Dar câți ani ai, mă, tu? N-am 5 ani. Bă, măimuțele. Vezi, vezi, așa, ia-o pe margine, o colegi, da? Da. Așa, tati. Așa. Așa, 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 așa. Ușură. Așa, tati. Mergi pe acolo. Așa, puiule. Stai la un loc, nu te mai sălta, mă. Vrei să mă dai jos? Nu ți-e frică? Mă, așa, ia-o pe acolo. Mă, mai muțoiule. Haide, mergi, mergi.